Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi o să facem un nou tutorial în care o să te învăț cum să oprești renoirea ofertei de 6 euro la Vodafone. Nu înainte să dai un like, să distribui și să te abonezi cu clopoțel unde să bifezi opțiunea toate. Iar ca acest clip să fie recomandat și altor persoane pentru a ajuta, am să te rog frumos să urmărești clipul până la final. Da, mai exact, vreau să fac astăzi un clip în care să dezactivez reactivarea automată a opțiunii de 6 euro la Vodafone România, da? Această metodă o poți face în contextul în care tu ai cartelă prepay la Vodafone, da? Nu este valabil pentru abonament. Ca să facem acest lucru, vom intra la steluță 110. Vom apela. Iar apoi vom apăsa tasta 7, contul meu. Iar apoi vom apăsa tasta 2, opțiuni active. Dăm trimite. După o să apăsăm tasta 1, oferta de 6 euro. Sau oferta națională 6. Iar apoi o să apăsăm încă o dată 0, continuă. Iar apoi avem opțiunea 1, oprește renoirea ofertei. Apăsăm tasta 1. Ne mai întreabă încă o dată dacă suntem siguri că vrem să dezactivăm opțiunea. Apăsăm da. Apăsăm tasta 1 cu da. Iar apoi spune că cererea de dezactivare a fost înregistrată. În mod normal, o să trebuiască să primim și un mesaj de confirmare. Această metodă te ajută în contextul în care tu, de exemplu, ai avut oferta de 6 euro și vrei să-ți pui o altă ofertă, de 5 sau de 8. În momentul în care se termină luna și tu ai credit în cont, cei de la Vodafone nu o să-ți mai ia din credit și o să-ți ofere oportunitatea să-ți schimbi și să-ți activezi o altă opțiune. Cam atât a fost și cu acest clip. Cu tine a fost Marian de la Tutoriale Simple. Nu uita să distribui, să lași un like și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru, deoarece mă ajută foarte mult, iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi!